Vă salut, dragilor, și astăzi vreau să vă spun câteva lucruri despre experiențele adverse din copilărie, stresul cronic sau traume, dacă este cazul, impactul lor asupra dezvoltării în anumite etape ale copilăriei și, de asemenea, impactul lor asupra stării de sănătate fizice și emoționale din prezent în viața de adult. Există un impact, cu siguranță există, putem să facem ceva, cu siguranță putem. Așa că dacă avem depresie, anxietate, somatizări, am putea să ne gândim că acestea ar putea avea cauzele undeva în experiențele adverse din copilărie. Și ce este necesar să facem? Să ne identificăm nevoile care nu ne-au fost împlinite atunci, să înțelegem ce s-a întâmplat atunci, pentru a putea restabili un echilibru fizic și emoțional în prezent, a putea să ne reconectăm cu noi și să ne împlinim cu noi și cu nevoile noastre acum în prezent. Așadar, neuroplasticitatea ne asigură că acest lucru este posibil. Ce înseamnă asta? Înseamnă că creierul nostru are capacitatea de a se reface, de a reforma grupări neuronale care să ne aducă în prezent comportamente funcționale și sănătoase. Așa că este necesar să facem o incursiune în interiorul nostru, să vedem ce anume ni s-a întâmplat, să înțelegem care ar putea fi cauzele stărilor de disconfort pe care le avem în prezent și astfel să le rezolvăm, luând decizii și aplicând comportamente funcționale pentru acum, pentru prezent. Atât am să vă spun astăzi, aveți grijă de voi și vă doresc o primăvară superbă!